Cade ploaia pe neserate, cineva la ușă-mi bate, bătea și striga afară, măicuța mea de la țară. Ce faci, maică, sărut mâna, ce vânt te aduce acum? O vremea așa ploioasă, hai, măicuță, intră în casă. Nu intru așa în odaie, că sunt udă de la ploaie. Ate-mi un scaun aici, că-s murtară pe opici. La tine în case frumos, să nu murdăresc pe jos. Apoi lăcrimează mama și se șterge cu năframă. Gheorghiță la lui Petrică are acum mașină mică. Gheorghiță la Petrică avea drum în coară spre tine și mai și pe mine. Că departe, maică, mi stai, semne de viață nu mi dai. Nu știam cum te descurci cu nevasta, cum o duci. Asta-l polonești, nu? Da, așa la cum. Ți-am adus și eu în mână niște vin, niște slănină și pâine coaptă pe vată, cum mâncai acasă odată. Niște nuci și niște caș, că-i scump traiul la oraș. Nu rămân la voi, măicuță, că mă duce acasă Gheorghiță. De-a putea să vii acasă când o fi la parastasă. 7 ani se fac acum de la betul, hai că tu, mă.